Salut! Astăzi vreau să vă arăt cum să faceți live. Deci, prima dată trebuie să vă instalați camera, fi live, dăm click, vă va apărea instalați, la mine nu, că am deja instalată și dăm pe deschideți. Aici poți să alegi să filmezi cu camera sau cu screen. Eu aleg cu screen, după alegeți pe YouTube, dăm aici, ok, dăm pe start. Bun. Bun. Și avem aici. Dăm click și dați pe Go. Și gata, acesta a fost tutorialul. La revedere!